Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog din Africa, din Kenya! Ne-am luat din nou prietenii și am plecat în locul în care mi-a rămas inima. Vă arătăm că împreună putem schimba vieți. Ne bucurăm de zâmbetele de banană ale copiilor negri. Trăim adrenalina unei nopți într-o mahala periculoasă. Sau, mai bine, vreți să visăm la paradis? De fapt, hai să facem așa. Oriunde vom merge, vă luăm cu noi în locul pe care nu-l vom uita niciodată. Africa. Dragii mei, bine v-am găsit înapoi în Kenya, în Africa. Ai, cât de fain ne simțim aici. Știți de ce am ajuns seară? Pentru că am zis acum ceva timp că dacă ar fi să ne întoarcem iară, motivul pentru care ne-am întoarce ar fi că ne-a rămas inima aici. Și ne-a rămas inima undeva în Kenya centrală, la o lucrare unde vreau să vă prezentăm din nou, ca să vedeți cum au evoluat lucrurile în ultima perioadă. Interesting language? Ei sunt băieții cu boda-boda, adică cu taxiul pe două roți. E foarte interesant. Akubariki! I-am zis Dumnezeu să te... Mungu Akubariki! Dumnezeu să te binecuvinteze. E foarte interesantă povestea, cum am revenit în Kenya, că noi voiam să plănuim să plecăm undeva, dar ați văzut că nu suntem singuri. Voiam să plănuim să mergem undeva împreună cu Cornel și cu Olivia și cu Adi și cu Ana, dar undeva în Asia. Și ziceam, mă, a venit Cornel cu ideea și zis, oare cum ar fi să mergem în Africa? Și exact cu o zi înainte, eu primisem un mesaj de la Tim, dar nu-mi verificasem telefonul și era o invitație de la el ca să ne întoarcem înapoi aici. Și am zis, ok, let's go, hai înapoi în Kenya. Aceasta este măcelăria, fără frigider, fără nimic, cu aerisiri, muscă intră, muscă pleacă. Înainte să ajungi aici, trebuie să ajungi în Nairobi, adică în capitală. Așa că am aterizat acolo, am stat o zi și apoi am luat o mașină cu care am venit exact aici, în Central Kenya. Cash Tours, vă mulțumim foarte mult pentru mașină. Apropo, dacă aveți nevoie de o mașină să vă transportați prin Kenya, vă recomandăm. Oh! Haideți să începem să experimentăm Kenya adevărată. Fructul dragonului. Fructul dragonului. Wow! Dar Kenya adevărată aș putea să zic că este mai mult mango decât fructul dragonului. Mergem către nord, trebuie să ne echipăm cu mango de aici pentru că chiar peste drum se și cultivă. Suntem în sezonul de mango și asta este fructul nostru preferat. Dacă e să vă spun o chestie, sincer, cred că ăsta este unul din top motive pentru care venim în Kenya. Pentru mango. Gideon, Yes, hi. you have such a great name from the Bible. Thank you. Gideon este un personaj biblic foarte fain, un luptător. Asta este mașina cu care ne deplasăm noi. Ia uite. Oh. Aici am luat 5 mango, care sunt 100 de șilingi, Da? adică 3,70 lei. Fructul dragonului, care asta este mai scumpuție, 300 de șilingi, doar unul. Asta înseamnă 10 lei. Da. Dar e bun. Apa asta dacă e safe? Mă, cred că da. Dar ți-ai pus o întrebare foarte bună. Uite cum îl curăță, da? Hai să învățăm cum se curăță mango de către profesioniști. Vezi, se taie pe lângă sâmbure. Dar nu așa se taie, trebuie așa. Să-l taie bucățele? Da. Gata. I-am trimis lui Grace 500 de șilingi. Măi, deci ei au un sistem financiar foarte tare, numit M-Pesa. Este o combinație între Revolut, bancă, ATM, este atașat la numărul de telefon, deci un serviciu financiar absolut genial. Știu că a fost și în România, adus de Vodafone, dar din păcate n-a prins în România. Dulce e. Ia, E dulce, ia.
Așa ceva n-ai cum să experimentezi în România. Imposibil. Toată ideea cu videoul ăsta este să vă dăm un update la ceea ce s-a întâmplat de acum un an și până acum, când am fost aici. După cum ziceam la început, aici ne-a rămas inima și s-au întâmplat multe. Și primul lucru pe care vreau să-l fac este să vă mulțumesc din toată inima că v-ați implicat și ceea ce vreau să fac și prin acest video este să provoc pe unii ca voi să ne susțineți în ceea ce vrem să facem aici, în ceea ce deja facem și o să vedeți în acest video. Și am ajuns! Mai avem chiar câțiva zeci de metri. Give me a hug. Nice to see you. How are you doing? Yeah. Nice to see you. Prietenul nostru Tim, cine îl știe, îl cunoaște. Cred că deja v-ați obișnuit cu el, nu? Că am tot postat chestii. Toată ciupulită, nici nu știu cum să mă adun un pic să arăt mai normală. A fost cam obositor drumul. Cam foarte obositor. Cornel Drăguț e un pic bolnav. Are febră, deci mi-e milă de tine de nu mai pot, sincer. Nu pot, abia aștept să iau un medicament. Mamă, deci cel mai nasol lucru este să fii bolnav pe drum. Great, so my name is Tim West and Paul and I met through looking at Instagram stories and meeting through that, and I contacted him and he got back in touch with me, and then we phoned each other and we were able to build a relationship by phoning and talking through the internet. But yeah, I've lived in Kenya for the last 2 or 3 years with my family, but I grew up in Kenya when I was younger and my parents have lived here for 35 years, so I have a long heritage of living here in Kenya. Ok, sunteți entuziasmați? Nu știu dacă sunteți entuziasmați pentru că nu știți povestea completă, poate cei mai mulți dintre voi, poate unii dintre voi ați văzut videoul anterior de acum un an și acum mergem să vedem ce s-a întâmplat de acum un an și până acum. Okay? Right, we're really excited about today going off to the special school. It's going to be great to take Paul and the family. It's really exciting. I can't wait to see the children and enjoy time with them. It's going to be really amazing. Voi vă dați seama că o luăm și pe Ivuța cu noi? Da. Vă dați seama? Deci ea la 10 luni vine și se bagă acolo între copiii negri. Cu oarecum o să fie? O să fie, cred că, interesant pentru ei să vadă un bebe alb. Da, nu cred că au ocazia să vadă un bebe alb prea des. Până acum, toți care au văzut-o pe Iva au fost entuziasmați să o țină în brațe, să pună mâna pe ea. Can I have a banana? Banana. 10 bob. 2. Asante sana. Băi, aici sunt cele mai bune banane pe care le-am mâncat vreodată, deci crede-mă, pa. În acest video o să vedem partea cu școala, cu copiii cu nevoi speciale, dar o să mai facem un video în care o să mergem la școlile cu copiii normali, să zicem așa. So right now we're here in Nanyuki town, which is about an hour away from Thara Special School. We just came here for some shopping to enjoy that. But basically, yeah, the special school is about an hour away in this county called Laikipia County. We decided to move here because my parents have a missionary organization here. Also, we felt like our hearts were called to this area of central Kenya, and we just really felt kind of, you know, to serve and to help the people here in this region. This is quite a dry area, and there's a lot of people who with very little, very poor, and so this was a great area to help and to serve. Ia uite cine e în spate și cine ne însoțește. Și am ajuns. Wow, ce schimbări sunt aici, dragii mei! E o îmbunătățire foarte mare.
Trebuie să vedeți ce le-am adus la copii. Nu putem să venim cu mâna goală. Ia, am adus Eugenia. La profesor le-am adus ceva. De exemplu, un gem de măr și cu cătină. Ziceți, mă, cătină, n-au auzit în viața lor aici ce este cătină. Cafea aici? Nu, aici nu vii, dacă vii la profesor în România. Și le-am mai adus niște dulceață de ardei iute. Tu îți dai seama, așa ceva nu există aici, asta e pentru profesor. Este foarte interesant că locul este schimbat. Într-un an de zile s-au schimbat foarte multe lucruri. Și încă de la început vreau să vă zic următorul lucru. Vă mulțumesc! Toți cei care v-ați implicat în locul ăsta, într-un fel sau altul, voi știți, nu vă zic în ce fel, vă mulțumesc! Vă mulțumesc mult! Vă mulțumim! Chiar este o schimbare foarte mare și putem vedea cu ochii ce schimbări sunt de la un an la altul și ce aport a avut fiecare euro dat lunar. Da. Ideea este că lângă baraca aia, că altfel n-am cum să-i zic, adăpostul de animale, că așa arăta, ca un adăpost de animale, nu mai există. A fost demolat. În partea aia este zero, gata. Și acum dormitorul principal, care era în construcție în ianuarie, acum este funcționabil. So the Romanian community have been a huge help, especially the friends that we've made through Paul and Sarah Matesh. It's been really encouraging to have the support through the regular donations and the sponsorship, and we're just so thankful. It's really helped build a new dormitory. We're now going to build another dormitory from that help. We're also helping feed and clothe, and with hospital and therapy care for the special needs kids. It's really amazing. So we're just so thankful. It's really cool. Jumbo! How are you? How are you? I forgot your name. Esther. Esther, yeah, I remember you. What's your name? What was his name? Jalaba, yeah, I remember you, Jalaba. Paul. Congratulations. Hey, I remember you. Ia, stai să mă puțin. Stai să vezi ce știe. Stai să vezi. Adi. Adi. Ram zam zam. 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 Guri guri guri. Ia. Zam zam. El e cântărețul nostru. How are you? How are you? Ea este o fetiță foarte specială, care efectiv ne-a frânt inima când am văzut-o prima dată. Acum e a treia oară, ne-am mai obișnuit cu ea. Dar imaginează să trăiești într-o lume în care nu vezi, dar să trăiești într-o lume în care nici nu auzi. Singura ei modalitate de comunicare este doar prin atingeri. Și se întâmplă câteodată să o atingi și să vezi că începe să zâmbească. Vezi? Deci chiar dacă nu are nu înțelege lumea prin văd și auzi, totuși înțelege dragostea prin atingere. E șocant. S-a speriat. Da? Și că și Scarlett la început a fost așa un pic reținută, după aia și-a dat drumul. Și e foarte fain că poți să iubești. Cum să zic, este foarte greu, este foarte greu. Îmi aduc aminte de comentarii pe care le-am primit și de la voi, știi, cum că e greu. Se bucură că am venit aici. Ei sunt foarte bucuros, să știi. Ai văzut cum ne-au îmbrățișat? Da. Cumva când îi vezi așa, știi, cu salivă, poate nu sunt chiar curați cum te aștepți. Ai văzut și eu iau în brațe, că nu se întâmplă nimic. Trece, te obișnuiești. Da? Așa e prima oară. Joshua este directorul școlii și când am venit noi anul trecut, școala avea 4 profesori de zi.
Astăzi are 10 profesori de zi. E o problemă cu profesorii sau îngrijitorii, să spunem, care stau peste noapte, pentru că de la 4:30, de la 8 la 4:30 copiii sunt supravegheați, dar de la 4:30 după amiază până a doua zi rămân doar o mână de profesori și aici este o chestie în care trebuie îmbunătățită. A fost emoționant momentul, efectiv emoționant. Vă las pe voi să vedeți cum m-a povnit plânsul. Am încercat să mă abțin și să mă controlez, dar mi-a fost foarte greu. Câți ani are? 12. Milca are 12 ani. Dragii mei, vreau să vă povestesc ceva și să mă mărturisesc în fața voastră. Deci, îmi pare rău. Când am venit tura trecută, filmam, cum filmează acum Corneluș, filmam alt copil și a venit Milca în spatele meu și am simțit că a plouat pe mine și am crezut că plouă și când m-am uitat era Milca cu capul deasupra mea, se uita în ecranul camerei și i-a curs salivă din gură pe mine și m-am simțit foarte prost. Foarte prost pentru că mi-a fost scârbă. Și am zis, de ce mi-e scârbă? De ce? Cu ce sunt eu mai bun sau noi? Cu ce suntem mai buni că nu avem viața lor? Când ne-am născut în România și avem confort, venim aici și fugim de iarnă, că e fain, că e căldură și e fain, ne permitem asta. De ei s-au născut aici, în condițiile astea. Cu ce am fost noi mai buni ca ei? Cu nimic. Mi-am cerut iertare înaintea lui Dumnezeu și am zis, Doamne, iartă-mă că mi-a fost scârbă. E normal până la urmă cumva, da? E normal că nu suntem obișnuiți cu lucrurile astea, da? Guys, nu putem să venim să stăm aici cu ei, nu pot să vin, să stau să mă mut. Dar ce putem face este putem să vorbim cu voi, putem să-i susținem într-un fel, știi? Putem să le plătim mâncare, putem să-i ajutăm să se mute din baraca aia unde stăteau, care i arăta ca un adăpost de animale. Alții n-au la fermă la animale, nu țin oile și vacile într-o locație ca aia. Și putem să facem ceva. Și sunt mulți care zic, da, ok, dar avem noi țigănia noastră în România, avem țigani, avem săraci, avem de toate. De ce nu-i ajutăm pe noștri în România? Știți ce? Cine nu ajută aici, cum am mai zis și în celălalt video, n-ajută nici în România, nici în Ucraina, unde am mai primit comentarii de hate, n-ajută nicăieri, nici vecini, nici în ascuns, nici public, nu fac nimic, doar comentează. Dragilor, să ne aducem aminte de acum nici măcar 30 de ani, imediat după Revoluție, când veneau la noi în România și eram niște pârliți needucați. Numesc așa, la general, da? Nu-mi interpretați cuvintele ce nu spun. Eram vai de noi, exact după anii 90. Și au venit străini și veneau la noi și se uitau cu dragoste la noi. Putem să facem și noi, datorită prosperității la care am ajuns, să începem să ne uităm și la ei noștri acasă, dar să începem să ne uităm și puțin mai departe. Milca! Esther întotdeauna zâmbește. You always smile. You always smile. Întotdeauna e fericită, e mulțumită, e bucuroasă. Nancy! Oh, Nancy! Abari Gani! Muzuri! Deci dânsa se ocupă de copii care au probleme și inclinații autistice. Îți dai seama, este foarte greu cu copiii autiști, că trebuie să-i calmezi, să găsești soluții cum să le tai din energie. Te atașezi de ei. Acesta nu este un orfelinat, este o școală cu internat, adică copiii care sunt cu dizabilități, ei vin aici la școală ca să facă progrese. Unii dintre ei pot să meargă la toaletă, alții nu pot merge la toaletă. Unii pot mânca singuri, alții nu pot mânca singuri. Și vin pe o perioadă de 3 luni. Statul nu prea susține școala, sau dacă o susține doar la un nivel de
trăiesc, în fine, nu vreau să vorbesc de rău, pentru că am putut să ne implicăm în treaba asta. Guvernul a văzut că se întâmplă ceva aici și s-a dezvoltat și au zis, ok, hai că vă trimitem noi niște profesori. Și profesorii, cei 6 profesori noi, sunt plătiți de către guvern, știi? Asta e fain. De asemenea, armata britanică s-a implicat foarte mult aici, au venit, au ajutat la construcție pe lângă firma care a construit și dormitorul pe care o să-l vedem imediat chiar s-a putut finaliza datorită unora ca voi. Și încurajarea mea pentru voi astăzi este să vă implicați și voi cumva. Deci rămâneți, vă rog, rămâneți până la final ca să vă dau detalii cum vă puteți implica și voi și este absolut genial să vii după un an și să vezi niște roade. Ăsta e making of-ul lui Cornel. Ia, hai Cornel, că anul trecut exact așa eram și eu. Acum te am pe tine care filmezi. Deci, de la doamna asta drăguță și zâmbăreață a început toată activitatea și școala aici. Ea a avut o problemă la picior și o deficiență și a zis, wow, sunt alții care au ceva mult mai grav decât mine. Și așa a început școala. Atâta știm, doar Mungu. Ăsta e cântărețul grupului. Astăzi este o zi de celebrare. E veselie, e bucurie. Dar imaginează-ți că noi plecăm și copiii nu sunt tot timpul în starea asta. Copiii de genul ăsta sunt foarte provocatori. Bă, e greu, e foarte greu. Și salariile lor aici ca și îngrijitori sunt foarte, foarte mici. Ca să-ți faci o idee, cine muncește schimbul 3, 6 zile pe săptămână, nu ajunge la un salariu de 500 de lei. Să lucrezi cu copiii ăștia, să stai peste noapte, atâtea zile pe lună. E wow. Cum te simți tu? Nu te simți prea bine? Da? Nu se simte prea bine, e ceva, nu știu, avem ca un fel de gripă și Sara seara abia a dormit, de fapt n-a dormit, Cornel și el a avut vreo 2 zile nasoale. I can see though my eyes are all closed. Yeah, he gives me strength to carry on and always lets me know that I'm fine just the way he made me. Every perfect imperfection is all because of him. După cum vedeți și din aer, avem o clădire întreagă și finalizată lângă, care era în construcție când am venit noi în urmă cu un an aici. Și lângă avem niște săpături de fundație, o să se construiască dormitorul fetelor. La momentul actual, în aceeași clădire, dar despărțiți, sunt fetele și băieții. Wow! Wow! Cât de bine arată! Cât de bine arată, dragii mei! Ce diferență! Ce diferență! Room tour, ok? Hai, el o să fie o gazdă bună. Hai, show us! Deci aici este dormitorul lor, aici stau băieții și fetele stau dincolo. Prima impresie de aici din centru este că personalul iubește acești copii. Și asta este cel mai important lucru, să fie iubit. Copiii ăștia să fie iubiți. Condițiile, e adevărat, trebuie să îmbunătățite, dar unde dragoste nu e, nimic nu e. Știi cum e? Deci este o diferență imensă. Copiii așa vin la internat sau la boarding school, cum se zice în engleză. Fiecare are cutia lui cu hăinuțe, toate cutiile sunt de tablă. Ia uite cum sunt și aici astea. Ia uite. Este ceva foarte comun în Kenya ca copiii să vină, să meargă la școală și să stea la internat. Foarte, foarte comun. Hai să vedem cum arată și camera băieților. Zidul ăsta este provizoriu. Când o să fie cealaltă clădire gata, poate o să rămână în picioare, poate nu. La momentul actual sunt 30 de copii azi în școală, dar lista de așteptare este de 50 de copii
De asta, cumva, clădirea următoare o să ridice numărul copiilor. Sperăm, dacă ne va ajuta Dumnezeu, să mai venim la anul sau peste 2 ani, habar n-am, aici cândva să vedem și clădirea aia gata. So we run a small foundation called Generous, and Generous is all about helping to equip people to give their time, their talent, and also their treasure. It's there to encourage people to be generous, to give of themselves, to give of their time, and give of their money. But what we do when we go into the schools and the support, we work with the board of management, we work with the local team, the teachers, the headmaster, the deputy, and from there we encourage them to have good management. We have really good plans and strategies in place to help improve the education. We also help provide with practical things like internet and IT, water and food, pure water filters, things like that. Noi împreună cu voi ne-am implicat foarte simplu. Noi suntem la distanță și e greu să vii aici să pui mâna și să ajuți, să faci ceva fizic, dar cu o mică sumă de bani am putut să contribuim la finalizarea dormitorului, care astăzi este dormitor de băieți și fete. Am putut contribui la mâncarea și la chestii de care, cum zicea și Tim mai devreme, legate de copii. Dar ceea ce îmi doresc este să putem să continuăm să facem asta și cei care ne cunoașteți și ne urmăriți de foarte multă vreme, nu v-am cerut bani niciodată pentru absolut nimic, dar pentru chestia asta chiar o facem, pentru că, cum ziceam de la început, aici ne-a rămas inima. Asta este baia lor, tata. Și aici este dușul. Ce zici, au nevoie copiii ăștia de un loc în care să plece de aici și să se ducă într-o cameră mai faină? Să aibă dușuri, să aibă sală de mese mai faină, ce zici? Au nevoie? Da. Au nevoie, așa. Trebuie neapărat să vedeți ce îmbunătățire s-a făcut la baie. Ia uite. Băi, se spălau în curte cu furtunul și aveau o bucată de beton între niște table unde era duș și toaletă. Brr. Când am văzut aia am fost brr. Dar acum uite cât de frumos e. Au și bară de sprijin pentru copii, iau și astea, duș. Deci este total altceva. Total altceva. Dragilor, ce se poate face cu 1 euro, 2 euro cu care voi ați contribuit? Fiecare. Ați simțit că se întâmplă lucrurile astea? Nu. Pentru că, unde mulți, puterea crește. Exact. Foarte fain. Ca să înțelegeți puțin cam ce poți face cu banii aici, deci clădirea asta, care are o amprentă de 250 de metri pătrați, a costat 25.000 de euro. Asta înseamnă mână de lucru, materiale, acoperiș, încălzire de apă, fosă, Toaletă. Scurgeri, toaletă, băi, dușuri, vopsea și absolut parte electrică, da, absolut totul a costat 25.000 de euro. Cred că dacă punem toți bănuți cu bănuți, putem să strângem ceva și să facem cumva și clădirea asta, gata. A doua, cum ziceam mai devreme, sunt 50 de copii care așteaptă să intre și în școală, dar n-ai unde să-i primești. De unde? Asta e un hop. Al doilea hop ar fi profesorii, dar profesorii cred că o să fie susținuți de către guvern. Că a început și guvernul să se implice, armata britanică mai vin și ei cară materiale, că au tot felul de utilaje și de mașini. Ok, și cum ne putem implica? Ne putem implica pentru că și noi ne implicăm și încă mulți alții din România ne implicăm aici, din punct de vedere financiar. Vreau să vă spun din start că fiecare leu care se încasează, care intră în asociația Generous, în proporție de 100%, se duce direct către copii. Eu știu situația financiară și cum funcționează aici și să mă credeți pe cuvânt, Tim este susținut din total alte fonduri și nu are treabă cu banii care ajung care sunt destinați copiilor. So Generous Charity is calling out for people who would love to support and sponsor and encourage children from disadvantaged backgrounds, children with special needs, children who have very little.
And so the sponsorship program is just a very small amount of money every month to contribute towards education, towards healthcare, food, clothing, as well as all the infrastructure that they need to improve their educational journey. So we hope that you can join us and help us just a little bit. Donațiile one-time donations, să le numim așa, adică donațiile de o singură dată, sunt foarte apreciate, dar și mai apreciate sunt donațiile mici, dar constante, pentru că când este să duci în spate o școală cu 30 de copii, iar apoi cu 60-70 de copii și vrei să lucrezi în comunitate, nu poți să cumperi mâncare doar azi și săptămâna viitoare să nu ai. Așa că asta le aduce lor stabilitate și o să vă las în descriere și aici pe ecran vedeți voi niște explicații despre cum poți să te implici împreună cu noi. Bineînțeles că nu îți băgăm mâna în buzunar și bineînțeles că ești liber doar să dai un like la acest video, să-l trimiți cuiva care ar putea să se implice sau să faci cel mai important lucru și anume să te rogi pentru lucrarea asta. Mama a donat niște bani ca să sape o fântână, tot așa într-o zonă, nu știu, în South Africa, undeva, într-o zonă unde e problemă cu apa. Și aia au scris numele Hârlea pe ea, pe ciment, și a trimis o poză, știi? Da. Și acum vreau să-i trimit și o poză, că eu m-am dus direct să sap. Da. Nu vă imaginați că suntem de mult timp aici, nu putem fi niște ipocriți, dar am zis că punem și noi mâna. Am aflat cât costă ziua de muncă la săpat. Costă 600 de șilingi. Cât înseamnă asta? 25 de lei. 25 de lei, da? 25 de lei. Ziua unui meseriaș este de 50 de lei și ziua unui șef de echipă, adică coordonatorul tuturor muncitorilor, este de 60 de lei. So I just want to show you the kitchen. Here is where they cook for the whole school. So about 40 people get cooked for in here. As you can see, it's quite simple and quite basic, hard work, but they do a really good job. But yeah, we want to try and improve this and get it better by creating some proper kitchens. Mă, îmi place foarte mult de Tim și îl cred. Îl cred pentru că mănâncă în centrul ăsta, deodată cu copiii, din mâncarea lor, în farfuriile lor și când intră, absolut toată lumea îl cunoaște. Nu este absent, nu este doar un intermediar care păstrează un comision, ci este autentic. Asta e. Mai devreme ați văzut unde s-a făcut mâncarea. Sperăm că după video ăsta să avem cât mai mulți donatori ca să putem să construim aici și o bucătărie reală, unde se poate să se spele și să se gătească mâncarea ca lumea, în condiții maxime de igienă, că acum e cam impropriu spus igienă. Avem mâncarea pregătită, tacâmurile, foarte interesant cum se ia de asta direct cu farfuria. Copiii aici mănâncă foarte mult. Ia uite cât mănâncă un copil. Aia nu-ți place mâncarica? E bună? Bravo! Aici trebuie să fii foarte organizat. Îți dai seama, toți trebuie aliniați, puși la mâncat împreună. Nu poți să vii unul să vină, stai așa că vreau mai târziu să mănânc. Asta e spiță, nu există. Anul trecut Amza i-a dat de mâncare la un copil și vreau să văd dacă are curaj și anul ăsta. Curaj, pentru că îți trebuie curaj. Am vorbit cu drăguțul de Amza de acasă și mi-a zis: tati, o să vreau ca să îi dau de mâncare la un copil și tati, vreau să te felicit maxim. Maxim. Bravo. Să știți că e o obișnuință în toate lucrurile. da, e o obișnuință, nu e ușor. Mai ales eu sunt o ființă mai... nu știu cum să explic, că mi-e și rușine. Că sunt mai scârboasă la chestii din astea de bale și de așa. Dar... e o obișnuință în toate. da, Cred că asta e concluzia. Este o obișnuință în toate. Drăguții de ei. Sunt unii dintre ei care nu pot mânca singuri și au nevoie de ajutor. Este o experiență absolut marcantă. Să vii să vezi copiii și să-ți depășești cumva
părerea și să te implici este absolut marcant pe viață și mi-ar plăcea dacă, nu știu, aș putea să vă transmit măcar 10% din ceea ce simțim noi când suntem aici cu copiii acum. Dacă dați subscribe și vreți să ajutați copiii de aici, Tim o să vă bage într-un grup de WhatsApp și o să vă pun acolo videouri și o să vă dea actualități despre cum evoluează copiii și așa mai departe. Dragilor, vă mulțumim că v-ați uitat până la final.